Și acum continuăm campania Inimă de Mamă. Astăzi veți cunoaște o mămică cu adevărat fericită, Irina Slăvescu, mămica lui Sebi, băiețelul care în urmă cu un an se lupta cu o boală grea, o malformație a ficatului, iar singura lui șansă de supraviețuire era transplantul. Avea nevoie atunci de 85.000 de euro pentru a pleca urgent în Belgia. După ce ați aflat povestea dumneavoastră, l-ați ajutat pe Sebi. Ia acum un alt copil. Însă nu doar el se schimba total, ci și familia lui, în special mămica lui, Irina, femeia care a luptat zi de zi pentru ca băiețelul ei să se facă bine. A plecat fără să stea pe gânduri în Belgia, să-l salveze pe Sebi, cu toate că și-a lăsat acasă celălalt băiețel, pe Toni. A fost o luptă grea, cu o boală necruțătoare, dar din care mămica, Irina, a ieșit învingătoare. Acum este cea mai fericită mamă din lume și are și de ce. Un reportaj de Ioana Maria Moldovan și Marian Galeș. Sebi, o iubești pe mami? Astăzi. Doar astăzi? Da, sunt cu minte. Dar cât mă iubești? Mult. Mult? Da. Eu te iubesc mai mult. Eu te iubesc mai mult. E cea mai frumoasă declarație de dragoste la care ar visa orice mămică din lume. Irina Slăvescu e însă cea norocoasă, cea care are parte de astfel de cuvinte în fiecare zi. E o mămică fericită care are doi băieți frumoși, năzdrăvani, dar mai ales sănătoși. O mămică fericită. De multe ori zic că mi-e greu, că nu mai pot, dar îmi dau seama că m-am luptat pentru toate astea. Orice mamă știe că e greu să-ți crești copilul așa cum vrei, dar merită. Da. Și când îi vezi că vorbesc, că le merge mintiuca, că asta e primul lucru de care se bucură, cred, o mamă, că îi merge mintea copilului, sunt niște satisfacții extraordinare. Ce înseamnă Sebi și Toni pentru tine? Orice mamă cred că spune totul. Inima mea de mamă sunt copiii mei. Însă, până să râdă cu lacrimi de bucurie și să fie atât de fericită, Irina a trecut prin grele încercări. S-a luptat cum doar o mamă știe să se lupte pentru viața puiului ei. De câte ori îl țineam în brațe, mă uitam la el ca și, cum v-am zis, ca și cum îl țin pentru ultima oară în brațe. Unii spuneau, nu-l lăsa cu suzeta în gură sau nu-l mai ține în brațe când doarme. Nu pot să nu-l țin în brațe când doarme. Așa, Fiecare clipă, fiecare zi am trăit-o cu bucuria că mai e o zi, că mai trecut o zi, că mai trecut o zi. Ca și cum ar fi ultima. Ca și cum ar fi ultima. Cum a fost perioada aceea în care Sebi a fost bolnav? Pentru tine ca mamă. Cea mai grea perioadă din viața mea. Cel mai greu era nesiguranța. Deci faptul că nu știi ce se întâmplă, ce-ți oferă ziua de mâine, că aștepți ziua de mâine cu frică și totodată cu speranță. Am avut lângă mine sprijin, pentru că nu vreau să mă gândesc ce înseamnă să fii mamă singură într-o situație ca asta. Nu pot imagina cum poți trece peste, cum poți să-ți găsești tăria sufletească să lupți pentru copilul tău, pentru că în primul moment nu știi ce să faci, deci chiar nu știi, nu-ți vine decât să plângi, să-ți ții copilul în brațe, să te uiți la el plângând, te simți neputincios. În Belgia, când medicii s-au spus că Sebi e în regulă, cum au fost acele clipe, cum le-ai trăit tu ca mamă? Cea mai mare bucurie, ca atunci când l-am născut. În Belgia, inima de mama a Irinei era împlinită, pentru că Sebi trecuse cu bine peste transplantul de ficat. Acasă însă o aștepta Toni, celălalt băiețel, pe care nu-l mai văzuse de 6 luni. A fost greu, pentru că m-am despărțit de el o perioadă lungă de timp, în care Toni s-a schimbat foarte mult. Știam că asta trebuie să fac, că nu voi putea să mă ocup de amândoi în același timp. Ca și acum, nu știu la căruia să-i iau partea, cum să-i despart, cum să-i împac. Știam că trebuie să stau cu Sebi foarte mult în spital și să-i acord toată atenția. Știam că el are nevoie atunci de toată atenția mea. Știam că Toni va fi bine aici și că l-am lăsat pe mâini bune. Când am venit în țară cu Sebi,
am stat la fratele meu împreună cu Toni. Deci acolo unde a stat Toni în toată perioada asta cât am lipsit noi, ne-am mutat noi acolo, ca să nu îl rupem cu totul. Mama o vedea pe cumnata mea și acceptam asta cu toată inima, dar aveam acea gelozie că copilul meu o vede mama pe altcineva, e adevărat cineva care l-a iubit, care a avut grijă de el și... Dar încercam încet să intru în inima lui fără să-l forțez, fără să-l rupeam și stat acolo până când s-a obișnuit cu mine, până m-a acceptat și până a venit el cu mine acasă de bunăvoie, da. El nu vorbea când am venit. Și mi-a spus mame, nu mama. Și am râs întotdeauna că e un copil care are mai multe mame. Și atunci era normal să zică mame. După 2 ani de lupte grele cu boala care îl chinuia pe Sebi, mămica Irina a învins. Deși are acum o familie la care a visat mereu și în care cuvântul de ordine e fericirea, Irina nu poate uita drama prin care a trecut. Nu se poate descrie. E minunat, dar ne-am găsit echilibru, ce pot spune acum. E adevărat că e un echilibru fragil, oricând se întâmplă ceva, îți aduci imediat aminte ce a fost, prin ce ai trecut, că nu e nimic niciodată perfect și că oricând se poate întâmpla ceva și rămâi tot timpul așa într-o stare de tensiune, de... Nu trebuie să lași niciodată garda jos, trebuie să fii tot timpul. Deci, mamă, trebuie să fii tot timpul ochi, inimă, minte, tot numai pentru copii. Sebi nu are voie încă la grădiniță. Încep și eu să mă gândesc să mă întorc la servici. E greu pentru că după ce tu l-ai ținut așa nu în puf ca un răsfăț, deci nu vreau să creadă cineva că Sebi este un copil răsfățat. Nu, este un copil certat, un copil pe care încerc să-l educ, cum pot eu mai bine. Dar e un copil de care necesită o atenție specială din punct de vedere medical. Ce-ți dorești ca mămică pe viitor? Să-i văd crescând, să-i văd ca pe niște copii normali. Am mâncat un cățel. Și să ne bucurăm încet de toate mărunțișurile vieții, de tot ceea ce ne dă Dumnezeu. E frumos să fii mămică? Hai să vezi.